Părinte, văd că nu merg bine. Ai găsit pricina? Când am venit data trecută, am văzut că gândeai corect și acționai cu înțelepciune și pentru aceasta te ajuta și Hristos. Nu cumva te-ai mândrit pentru asta și atunci Hristos și-a retras harul său de la tine? Da, părinte, așa este. Atunci când nu înțelegem că prin ajutorul lui Dumnezeu sporim și ne mândrim crezând că reușim de unii singuri, Dumnezeu își ia harul său ca să înțelegem că ale noastre sunt numai voința și strădania. Puterea și roadele sunt de la Dumnezeu. De îndată ce recunoaștem că spoream pentru că ne-a ajutat Dumnezeu, ni se deschid ochii. Ne smerim, plângem pentru căderea noastră, se milostivește Dumnezeu de noi, ne dă din nou harul său și astfel sporim. Părinte, atunci când un om se mândrește, dumnezeescul har îl părăsește îndată? Firește! Crezi tu că au trebuit să treacă ore pentru ca Lucifer din înger să devină diavol? În câteva secunde s-a petrecut totul. Puțin să primească omul gândul cum că este ceva, că îndată pleacă harul lui Dumnezeu. Căci ce treabă are harul lui Dumnezeu cu mândria? Dumnezeu este smerenie, iar atunci când pleacă harul lui Dumnezeu, vine diavolul și îl amețește pe om. După aceea, înăuntrul omului se face întuneric duhovnicesc. Cel mândru nu are harul lui Dumnezeu, de aceea există primejdea să se prăbușească, ferească Dumnezeu, să cadă cu cădere mare. Unul ca acesta este despărțit de Dumnezeu, fiindcă mândria este un rău conductor, este un izolator care nu lasă harul lui Dumnezeu să treacă și ne desparte de Dumnezeu. Părinte, sunt foarte neatentă, fac numai pagube. Se vede că există înăuntrul tău mândrie ascunsă. Deoarece Dumnezeu te iubește, face să acționeze legile duhovnicești. Faci o pagubă și în felul acesta te smerești. Cel ce se înalță pe sine se va smeri. Găsim la Luca, capitolul 14, versetul 11. Părinte, fiindcă am ars rasa cuiva, mă tem să mai calc haine. Să-ți faci cruce și să continui să calci. Nu cumva a fost o ispită? A rare ori o pagubă se întâmplă din invidia diavolului. De obicei, asta se întâmplă din pricina unui gând de mândrie. Atunci când primim un gând de mândrie, le zăpăcim pe toate. Se vede că și tu ai primit un gând de mândrie. Dar de ce s-a ars rasa și nu am pătimit eu ceva rău? Fiindcă rasa a fost trimisă proprietarului, s-a făcut cunoscută paguba și astfel te-ai făcut de rușine și te-ai smerit. Pe când dacă ai fi pătimit tu ceva, nu te-ai fi făcut de rușine. De ce ne mărturisim? Pentru ca păcatul să fie scos la vedere. Așa crapă diavolul. Părinte, atunci când cineva se apucă de un lucru, dar în cele din urmă se produce o pagubă, ce se întâmplă? Nu a lucrat corect? Nu a avut intenție curată? Din mai multe pricini. Trebuie să cerceteze de unde a pornit. Se poate ca cineva să facă greșeli din neatenție? Ce înseamnă neatenție? Dacă cercetezi, vei vedea că de cele mai multe ori pagubele vin din pricina mândriei. Dacă unei gospodine îi trece prin minte gândul că nicio altă gospodină nu spală vasele atât de bine ca ea, e posibil ca să răstoarne întreg dulapul cu farfurii și să se spargă toate. Odată, o femeie care lucra la un magazin de articole din sticlă s-a gândit: ce ușor cobor cutiile cu pahare. De îndată ce a avut acest gând, a scăpat din mână cutiile și s-au spart toate paharele. Sau să presupunem că un șofer vede un bătrânel neputincios și îl ia în mașină ca să-l ducă la destinație. Dacă îi trece prin cap gândul: vezi, care altul ar fi făcut aceasta? Ce cuvinte frumoase
va spune acum bătrânelul despre mine? Îl va părăsi harul lui Dumnezeu și se poate să se izbească de un stâlp sau să urce pe trotuar și să o lovească pe careva. Părinte, mi-a scăzut temperatura. Mă bucur mult că a scăzut. Slavă Domnului, căci mult te chinuia. Cred că acum o să se regleze și temperatura duhovnicească, dacă îți vei da seama de mândria din care provine. Căci este adevărat că mândria poate pricinui nu numai o simplă răceală duhovnicească, ci chiar și o mare febră duhovnicească. În funcție de cum crește mândria, crește și temperatura duhovnicească, care acționează și asupra trupului, făcând să crească și temperatura trupului, deoarece sufletul și trupul conlucrează. Mândria este cea mai mare boală duhovnicească. Așa cum lipitoarea îți suge sângele atunci când se lipește de tine, tot astfel și mândria absorbe toată seva duhovnicească a omului. Pricinuiește chiar și asfixiere duhovnicească, deoarece consumă tot oxigenul duhovnicesc al sufletului. Părinte, am observat că de îndată ce pun o rânduială în nevoința mea, toate devin... Se vede că spui în sinea ta, merg bine. De aceea ai apoi căderi. Cel mândru nu are zboruri duhovnicești, ci căderi. Părinte, văd că orice aș face sau aș spune, mă cuprinde mândria. Tot ceea ce faci, să faci cu gând smerit, căci altfel îl bagi pe diavol chiar și în faptele tale cele bune. De pildă, dacă cineva spune cu mândrie, voi merge să fac o faptă bună, îl bagă și pe diavol înăuntru și poate să întâlnească apoi o mulțime de piedici și în cele din urmă să nu o poată împlini. Dar dacă se duce să facă o faptă bună fără zgomot, atunci nu intră diavolul. Părinte, cum să săvârșim corect în noi înșine lucrarea duhovnicească? Tainic și tăcut. Lucrarea duhovnicească este foarte fină și este nevoie de multă atenție la fiecare acțiune a noastră. Spun Sfinții Părinți că viața duhovnicească este știința științelor. De câtă trezvie este nevoie? Urcușul în viața duhovnicească este precum urcușul pe o scară în spirală, care nu are balustradă. Dacă urcă cineva fără să vadă pe unde pășește și spune, "O, cât de sus am urcat și unde voi ajunge încă?", va păși pe alături și va cădea. De ce scara nu are balustradă? Fiindcă omul este liber și trebuie să folosească mintea pe care i-a dat-o Dumnezeu. Dacă nu o folosești corect, ce să-i facă Dumnezeu? Părinte, se poate ca o stare de uscăciune duhovnicească să aibă ca pricină mândria? Da, dacă există mândrie, Dumnezeu îngăduie ca omul să rămână într-o stare de trândăvie, acedie și răceală sufletească. Căci dacă îl va ajuta și îi va da să guste ceva ceresc, atunci încet, încet se va mândri și va crede că asta se datorează propriei nevoințe. Nevoiți-vă, va spune apoi și celorlalți. Eu m-am nevoit și iată ce m-am învrednicit să trăiesc. Și astfel va vătăma suflete. De aceea, Dumnezeu o lasă să se lovească atât cât trebuie, ca să piară din trânsul părerea înaltă pe care o are despre sine, să se deznădăjduiască de sine însuși în sensul cel bun și să simtă că fără mine nu puteți face nimic. Ioan, capitolul 15, versetul 5. Părinte, ce ne face să vrem ca lumea să cunoască faptele noastre cele bune, pe când a trăi și lucra în ascuns îți aduce atâta dulceață și atâta ușurare? Lucrul cel mai important este că, atunci când omul are lucrare lăuntrică și se străduiește să nu trâmbițeze binele pe care îl săvârșește,
Ceilalți simt aceasta și astfel toți îl au la evlavie și îl iubesc, fără ca el să-și dea seama. Cât de plăcut este omul smerit și cât de respingător este cel mândru. Pe cel mândru nimeni nu-l iubește, până și Dumnezeu își întoarce fața de la el. Vezi? Și copiii mici, atunci când văd un copil puțin mândru, își bat joc de el, în timp ce pe un copil tăcut și cu minte îl respectă atât de mult. Sau dacă văd pe cineva pășind țanțoș, îl simt și își bat joc de el. Îmi amintesc de cineva din Conița care, deși era muritor de foame, purta în fiecare zi costum, cravată și pălărie și umbla țanțoș prin piață. Copilașii, de îndată ce îl vedeau, mergeau în urma lui și îl luau în râs, imitându-i mersul, și erau doar niște copilași. Cu cât mai mult cei mari îl simt pe omul mândru. Nu te uita că nu vorbesc, ca să nu îl facă de râs, căci în sinea lor se scârbesc de el. Cel care vrea să se scoată pe sine în evidență, în cele din urmă se face de batjocură. Îmi amintesc că atunci când eram la Sinai, venise acolo un ieromonah pe nume Sava. Acesta avea puțină slavă deșartă, o părere înaltă despre sine. Într-o zi, beduinii urcau la mănăstire un obiect greu cu un troliu. În timp ce îl ridicau, strigau ca să se sincronizeze. Sawa, Sawa, adică toți odată. Când părintele Sava a auzit, a alergat îndată afară. Bre, nici nu am ajuns bine și toți strigă Sava. Până și aici toți au aflat de mine. Credea că beduinii strigau Sava, Sava. De îndată ce l-am auzit, m-a apucat râsul. Puteai să nu râzi? Omul le interpretează pe toate după cum îi lucrează mintea. Dacă omul este puțin fantezist, le interpretează pe toate fantezist. Părinte, face asta din mândrie? Este rob al slavei deșarte, îl fură și imaginația și ajunge apoi... Îmi spunea un monah că, pe când era mirean, dăduse cuiva un pardesiu bun. Într-o zi, cum se aflau amândoi la o petrecere, acela îl purta, iar la un moment dat spune: Știți de unde am acest palton? De la Paris. Dacă ați ști cu cât l-am cumpărat. Și era acolo de față și cel care îl dăduse de binecuvântare. Bine, părinte, dar era neghiob? Dar oare există om mai neghiob decât cel mândru? În cele din urmă, mândria îl face de râs pe om. Părinte, mă mândresc pentru calitățile trupești și pentru harismele pe care cred că le am. De ce să te mândrești? Tu ai făcut cerul și pământul? Ia aminte să nu-ți atribui ceea ce ți-a dat Dumnezeu și nu încerca să arăți că ai avea ceva ce de fapt nu ai. Să spui în sinea ta: deoarece eram neputincioasă, Dumnezeu mi-a dat unele daruri, căci altfel m-aș fi mâhnit și aș fi fost o nefericită. Ceea ce trebuie să fac acum este să le valorific, ca să mă îmbogățesc duhovnicește. Slavă ție, Dumnezeul meu! Îți mulțumesc că te-ai milostivit spre mine și m-ai ajutat. Tu consideri că sunt ale tale toate harismele pe care le ai. Sunt însă ale tale? Și ce ai pe care să nu-l fi primit? Se spune la 1 Corinteni, capitolul 4, versetul 7. Aici este nevoie de istețime. Trebuie să-ți lucreze mintea și să înțelegi că toate darurile sunt de la Dumnezeu. Numai puțin dacă ne părăsește harul lui Dumnezeu și nu vom mai putea face nimic. Lucrurile sunt simple. Să presupunem că cineva are niște calități și se mândrește. Trebuie să se gândească: unde le-a găsit? I le-a dat Dumnezeu. El însuși ce a făcut? Nimic. Dumnezeu rânduiește de pildă să-i meargă cuiva mintea la afaceri și să-și poată deschide o întreprindere. Să se mândrească acum pentru faptul că reușește în viață? Puțin de-l va părăsi Dumnezeu, poate să dea faliment și să ajungă și la închisoare. În tot cazul, cel care are daruri
dar nu are smerenie, și îl rănește pe aproapele cu purtarea sa provocatoare, îl silește pe Hristos să ia puțin șurubelnița și să-i slăbească un piculeț șurubul, ca să se smerească de nevoie. Să presupunem că cineva vrea să scoată din munte un bolovan și se chinuiește pentru că nu are destulă minte ca să găsească un mod de a-l urni. Atunci se apropie de el un altul care este puțin mai deștept și îi spune: „Bre, nerodule, nu te duce mintea?” Și îndată ia o rangă, o face pârghie și scoate bolovanul cu ușurință. Ei, de vreme ce se poartă astfel, nu este cu dreptate ca Dumnezeu să ia șurubelnița și să-i deșurubeze puțin mintea? Unii, care sunt mari oratori, au câte un lapsus așa de mare că ajung în situația de a nu mai putea spune nici măcar un cuvânt. În felul acesta se smeresc. Dacă Dumnezeu ar lăsa pe cineva să fie un mare orator, iar acela s-ar mândri, ce s-ar întâmpla? Dumnezeu îi pune fiecăruia frână într-un anume fel, ca să nu se păgubească. Trebuie să luăm foarte bine aminte, să nu ne atribuim harismele pe care ni le-a dat Dumnezeu, ci să-i mulțumim și să ne îngrijim ca nu cumva să ne arătăm nevrenici de ele. Totodată, să ne doară pentru ceilalți care nu s-au învrednicit să primească de la Dumnezeu astfel de harisme și să ne rugăm pentru ei. Iar când vedem pe vreun om având unele lipsuri, să spunem în sine noastră: dacă acesta ar fi avut harismele pe care mi le-a dat Dumnezeu, ar fi ajuns acum sfânt, pe când eu nu le-am pus în valoare și pe deasupra îl mai și nedreptățesc pe Dumnezeu, punând pe seama mea harismele pe care mi le-a dat. Desigur, Dumnezeu nu se mâhnește când omul își însușește harismele pe care îi le dă, însă nu poate să-i mai dea altele, ca să nu îi facă rău. Dar dacă cineva se mișcă cu simplitate și cu smerenie, recunoscând că harismele pe care le are sunt de la Dumnezeu, atunci Dumnezeu îi va da și altele. Prin mândrie ne facem pe noi înșine nefericiți, deoarece ne lipsim de harismele pe care ni le dă Dumnezeu. Îl mai mâhnim și pe Dumnezeu, care suferă pentru că ne vede nefericiți, căci, deși are să ne dăruiască bogății îmbelșugate, nu ni le dă, ca să nu ne vateme. Căci ce se întâmplă? Dacă ne dă o anumită harismă, îi vedem pe ceilalți ca pe niște furnici și îi rănim cu purtarea noastră trufașă. Dacă nu ne dă, cădem în deznădejde. Atunci și Dumnezeu spune: dacă le dau o harismă, se mândresc, se vatămă pe ei înșiși și se poartă cu nerușinare față de ceilalți. Dacă nu le dau, se mâhnesc, se chinuie. Nici eu nu știu ce să fac. Să-i mulțumim lui Dumnezeu nu numai pentru harismele pe care ne le-a dat, ci și pentru faptul că ne-a făcut oameni, căci, ca un stăpân ce este, ar fi putut să ne facă șerpi, scorpioni, broaște țestoase, catări sau măgari. Să spunem: Dumnezeu putea să mă facă catări și să fi căzut pe mâinile unor oameni nemilostivi care să mă încarce cu 150 de kilograme și să mă lovească, dar nu m-a făcut. Putea să mă facă șarpe sau scorpion, dar nu m-a făcut. Putea să mă facă broască țestoasă, porc, broască, țânțar, muscă, etc., dar nu m-a făcut. Ce m-a făcut? M-a făcut om. Oare eu m-am arătat vrednic de toate cele pe care mi le-a dat? Nu. Dacă omul nu cercetează lucrurile în felul acesta, deși în ochii oamenilor pare drept, în realitate este cel mai nedrept om din lume, fiindcă nu nedreptățește pe oameni, ci pe Dumnezeu, care i-a dat atâtea daruri. Însă atunci când le cercetează în acest fel, și chiar dacă va ajunge la măsuri duhovnicești înalte și va săvârși mii de minuni în fiecare zi, tot nu-i va spune gândul cum că face ceva, fiindcă le atribuie pe toate lui Dumnezeu, iar el se mustră continuu pe sine, nu cumva să nu se fie arătat vrednic de toate câte i le-a dat Dumnezeu. Și atunci începe încă din această viață să primească har peste har,
devenind astfel om plin de har, deoarece smerenia a devenit pentru el o stare firească. Iar atunci când le va atribui pe toate lui Dumnezeu, devenind robul său recunoscător, va auzi în cealaltă viață: bine, slugă bună și credincioasă! Peste puține ai fost credincioasă, peste multe te voi pune. Părinte, una e patima mândriei și alta e egoismul? Mândria, egoismul, slava deșartă, etc., în afară de trufie, care este un grad luciferic, sunt aceeași patimă cu mici diferențe și gradații. Egoismul este copilul răzvrătit al mândriei. Nu se dă bătut, ci insistă. Dar precum copacii care nu se pleacă sunt frânți de vânt în cele din urmă, așa și omul care are egoism, fiindcă nu se pleacă, își sparge în cele din urmă capul. Mare rău este egoismul. Deși nici odihnă n-are cel egoist, el tot insistă. Nu vezi ce a făcut Arie? Când mama lui i-a spus: bine, îți spun atâția că greșești, de ce nu înțelegi? El i-a răspuns: da, știu, dar cum să mă supun lor? Egoismul nu îl lăsa să-și recunoască greșeala. Și nu-i păsa de faptul că atrăsese atâta lume în erezie? Nu-i păsa. Dacă recunosc că greșesc, spunea el, adepții mei mă vor vedea ca pe un nimeni. Și cu cât își dădea seama că greșește, cu atât mai mult se silea să-i convingă că avea dreptate. Înfricoșător lucru este egoismul. Cu ce se deosebește egoistul de cel mândru? Egoistul are voie proprie, încăpățânare, pe când cel mândru poate să nu aibă nici voie proprie, nici încăpățânare. Să-ți dau un exemplu. În biserică vă închinați la icoane într-o anumită ordine. Fiecare își știe rândul. Dacă o soră are egoism și îi ia alta rândul, se va bosunfla și poate nici nu se mai duce să se închine. Nu mă mai duc să mă închin, va zice ea, după ce s-a închinat aia înaintea mea. Pe când, dacă are mândrie, iarăși se va supăra, dar nu va reacționa așa, ci le va spune poate celorlalte chipurile din politețe: poftiți, treci și tu. Ce să fac atunci când îmi este rănit egoismul? Când îți este rănit egoismul, să nu-l oblojești, ci lasă-l să moară. Dacă egoismul tău va muri, sufletul tău va învia. Părinte, cum moare egoismul? Trebuie să ne îngropăm propriul eu, să putrezească și să devină gunoi, ca să se dezvolte smerenia și dragostea. Părinte, de ce mă mândresc așa de ușor? Faptul că te mândrești cu ușurință arată că ai o părere înaltă despre tine însăți. Crezi că ești cineva. Nu te poți mândri dacă nu crezi că ești cineva. Crezând deci că ești deosebită, te mândrești apoi pentru orice lucru neînsemnat, întocmai ca hipertensivii care, numai ce se supără puțin, că le și crește tensiunea. Iarăși mi s-a făcut inima de gheață. De ce ajung în această stare? Pentru că lași supapa de la cap deschisă și de aceea mintea ta prinde aer. Îi pun eu un dop, îl înșurubez, dar tu îl arunci. Acum trebuie să punem un dop mare și să-l strângem tare de tot. Știi câte ți-ar fi dat Hristos dacă nu aveai această slăbiciune? Când nu suntem atenți, vine diavolul cu viclenie, ne găurește capul cu sula lui, care este trufia, ne-l umflă ca pe un balon și ne ridică în aer. Părinte, pentru unul care are părere înaltă despre sine, nu este ușor să vadă binele pe care îl are altul. Așa este. Acela care are părere înaltă despre sine rămâne în ceața mândriei și nu are nici sănătate duhovnicească, nici vizibilitate,
De aceea nu poate vedea darurile celuilalt. Dar de ce să aibă cineva o părere înaltă despre sine? Cum să vină la el ideile dumnezeiești dacă nu-și va arunca ideea înaltă despre sine? De va lua Hristos șurubelnița și va răsuci puțin șurubul, numai neghiobii vom vorbi. Deci ce părere să mai ai despre tine însăți? Cel care are o părere înaltă despre sine își iese din sine, își iese din minți. Ca să se regăsească pe sine, trebuie să tot coboare, să aterizeze. Altminteri, va rătăci prin nori și va consuma benzina în aer. Părinte, ce înseamnă de n-ar zidi Domnul casa, în zadar s-ar osteni cei ce o zidesc? Aceasta se referă la încrederea în sine a omului. Vezi, și în slujba tunderii în schima mare, întrebat fiind candidatul la călugărie, pe toate acestea le vei răbda? El răspunde, așa, cu ajutorul lui Dumnezeu. Nu spune, da, le voi răbda eu singur. Când omul nu pune pe Dumnezeu înainte în toate, ci spune, voi face lucrul ăsta de unul singur, eu cu puterile mele voi face lucrul ăla, atunci și capul și sparge și nici nu izbutește ceva. Părinte, le supăr mult pe maici. Ele îmi spun să fac una, eu fac alta. Pățești acest lucru din pricina încrederii în sine. Tu crezi că prinzi păsările în zbor, dar de fapt prinzi aer. Ridici mâna și crezi că ai prins o pasăre. Am prins-o, spui, dar mâna ta este goală. Ridici cealaltă mână și zici, am prins-o, dar iarăși ești cu mâna goală. Să te uiți mai întâi dacă mâna ta este plină și abia după aceea să spui, am prins-o. Maicile îmi spun că le este greu cu mine, deoarece insist în părerea mea, însă eu nu-mi dau seama întotdeauna de lucrul acesta. Știi ce se întâmplă cu tine? Când îți formezi o părere despre ceva, nu spui, mi-a venit gândul ăsta, dar nu știu dacă este corect, ci crezi că părerea ta este întotdeauna corectă și insiști asupra ei. Faci ca gospodina aceea căreia i-a cumpărat bărbatul o caracatiță. În grecește caracatiță se numește octopod, cu 8 picioare, ca să o gătească, dar îi lipsea un tentacol. Ai gătit caracatița, octopodul, îi zice bărbatul. Care octopod, zice ea. Poate vrei să zici heptapod. Heptapod înseamnă 7 picioare. Bacă-i octopod, bacă-i heptapod, până la urmă bărbatul s-a enervat din cauza încăpățânării ei și a aruncat-o în fântână. Dar și de acolo ea îi arăta cu degetele. 7, 7, 7. Așadar, să-ți spui gândul, dar să nu insiști. De multe ori însă văd că părerea mea este mai bună decât părerea maicilor cu care lucrez. Din cauza încrederii în sine vezi astfel lucrurile. Să iei bine aminte, căci cel care are multă logică și judecată cu egoism și încredere în sine poate ajunge să nu mai accepte pe nimeni. Și cum mă voi izbăvi de încrederea în sine? Dacă te cunoști pe tine însăți, vei vedea că nu ai nimic al tău și că nimic nu poți face fără ajutorul lui Dumnezeu. Așadar, dacă înțelegi că orice lucru bun pe care îl faci este de la Dumnezeu și că ale tale sunt toate neghiobiile pe care le faci, atunci vei înceta să-ți pui nădejdea în tine însăți și te vei izbăvi de încrederea în sine. Părinte, cel care are mândrie spune totdeauna binele pe care îl face? Și dacă îl spune și dacă nu îl spune, se laudă cu el în ascuns. Iată, a venit cineva să mă vadă zilele acestea. Îmi vorbea mereu despre sine și tot adăuga mereu. Spre slava lui Dumnezeu spun astea. Și tot zicea, spre slava lui Dumnezeu spun astea. I-am spus atunci cu delicatețe. Nu cumva intră puțin aici și slava ta? A, nu, îmi spune el, toate spre slava lui Dumnezeu. În cele din urmă am văzut că nu venise să-mi spună ceva care îl preocupa,
ci ca să-mi povestească isprăvile lui cele spre slava lui Dumnezeu. În realitate însă, toate le spunea spre slava proprie. În tot cazul, când omul trămițează binele pe care îl face și se mândrește, îl pierde întotdeauna. Atunci se și obosește fără rost și se și osândește. Unul care trebuia să devină preot s-a dus la o mănăstire retrasă, ca să rămână acolo înainte de hirotonirea sa timp de 40 de zile. Însă, în cea de-a 38-a zi, s-a evit o nevoie și a trebuit să plece în lume. Apoi a făcut tot posibilul să se întoarcă, ca să rămână în mănăstire încă 2 zile, căci altfel, cum ar fi putut spune că a stat 40 de zile în pustie înainte de hirotonia sa? Vezi? Și Moise a stat 40 de zile pe muntele Sinai înainte de a primi cele 10 porunci. Apoi spunea peste tot: eu, înainte de hirotonia mea, am stat în liniștire 40 de zile. Dar oare în felul acesta vine harul? Mai mult har ar fi primit dacă stătea de mii de ori, câte 20 de zile sau 15 zile sau nicio zi, dar să nu se laude că a stat 40 de zile. Părinte, apostolul Pavel spune: cel ce se laudă, întru Domnul să se laude. Această laudă poate fi din mândrie? Nu, cum să fie din mândrie? Este o laudă de slăvire, o mulțumire către Dumnezeu. Dacă considerăm o mare cinste și o binefacere faptul că bunul Dumnezeu a rânduit să fim creștini, această laudă nu este din mândrie. Să presupunem că cineva consideră o binecuvântare și se bucură că Dumnezeu a rânduit ca el să aibă părinți buni și evlavioși. Aceasta nu înseamnă că se laudă lumește, ci că are recunoștință față de Dumnezeu. Părinte, îmi spune gândul că dacă mi se va da altă ascultare în locul aceleia de a cânta și de a picta, nici nu o să mă mai mândresc, nici nu o să mai cad mereu în ispite. Chiar dacă fugi de cântarea la strană sau de pictură, dacă nu te scârbești de slava deșartă, vei face și mai multe gafe. Dar chiar și această fugă ascunde în ea mândrie, și chiar mai multă, pentru că în realitate vrei să fugi de aceste ascultări ca să nu-ți fie rănit egoismul. Părinte, atunci când fac o treabă și văd că mă mândresc, nu este mai bine să nu o fac? Dacă îți spun să faci o treabă, să o faci, dar să iei aminte să nu cazi. Iar dacă aluneci și cazi, să te ridici. Să înțelegi că ai alunecat, fiindcă nu ai luat aminte. Iar altădată, dacă îți spun să te duci din nou, să iei aminte să nu aluneci iarăși. Nu cumva să nu te mai duci pe motiv că ai căzut data trecută. Altceva este să-ți spună: de vreme ce data trecută ai căzut, să nu te mai duci. Atunci să nu te duci iarăși. Ai înțeles? Dacă îți vor spune să faci o treabă, să o faci, dar să te străduiești să o faci corect și cu smerenie. Să nu faci nimic, ca să nu te mândrești, asta e și mai rău. Este ca și cum ai fugi de luptă, ca și cum nu te-ai lupta, ca să nu fii rănită. Scopul este să rămâi în luptă, dar să iei aminte să te lupți corect. Altfel, vei fi o netrebnică. Părinte, mă mâhnesc atunci când maicele îmi fac o observație. Ai mândrie, de aceea te mâhnești. Mândria o zdrobești cu ajutorul fratelui, atunci când îi dai dreptul să-ți facă observație și accepți iertarea lui. În felul acesta se curăță sufletul. Deoarece cugetarea semeață cu a nevoie o observă omul de unul singur, el trebuie să-i socotească pe ceilalți ca pe doctorii lui și să primească toate leacurile ce îi le dau, ca să se izbăvească de ea. Toți oamenii au în buzunarul lor leacuri pentru ceilalți. Cei buni sfătuiesc cu durere și dragoste pe cel bolnav. Cei răi îl mustră cu răutate și patimă. Aceștia din urmă devin de multe ori chirurgi mai buni decât primii, fiindcă bagă bisturiul mai adânc.
Eu, părinte, sunt proastă și de multe ori nu îmi dau seama pentru ce mi se face observație. Mai bine spune, sunt foarte deșteaptă, dar nu am smerenie. Tu, deși greșești și ceilalți îți fac observație, cauți să te îndreptățești. Cum să mai ajungi la măsura de a lua asupra ta greșeala atunci când te acuză pe nedrept? Omul care se îndreptățește pe sine atunci când îi se face observație, alungă smerenia de la el. Pe când omul care aruncă asupra lui toată greutatea pentru o oarecare greșeală de-a sa, se smerește și este scăldat de harul lui Dumnezeu. Părinte, eu consider că nu încerc să dovedesc că am dreptate, ci să explic că e vorba de o neînțelegere. Am văzut că ai o mândrie ascunsă care se manifestă prin îndreptățire. Să te străduiești să nu te mai îndreptățești, orice ți s-ar spune. Să faci sorei o metanie cu sinceritate și este de ajuns. Mândria se taie spunând cu pocăință sinceră cuvântul iertați. Părinte, astăzi la Arhondaric, un copilaș a făcut o neorânduială. Mama lui spunea, cere iertare. Iar el răspundea, mă dor oasele, dar iertare nu-și cerea. De ce unor oameni le vine atât de greu să spună iertați? Mândria nu-l lasă pe om să spună iertați. Părinte, cum să scap de părerea înaltă ce o am despre mine? Dacă te întorci către sine și ajungi să te cunoști, vei vedea atât de multă urățenie încât tu singură o să te scârbești de tine. Dacă omul nu se cunoaște pe sine însuși, ca să se smerească în mod firesc, smerenia nu-i poate deveni o stare permanentă, ca să rămână harul lui Dumnezeu înăuntrul său. Dacă se tot învârte în jurul cozii, atunci diavolul este în stare să-i mănânce toți anii vieții, chiar de i-ar da Dumnezeu anii lui Matusalem. Adică, odată îi aduce diavolul gândul cum că este cineva, altădată omului îi vine gândul smerit că nu este nimic. Odată diavolul, altădată omul. Odată va câștiga unul, altădată celălalt. Și astfel vor cânta la nesfârșit același refren. Văd, părinte, că toate maicile m-au întrecut în virtute, chiar și cele mai tinere. De vreme ce nu te-ai smerit singură, ai fost smerită de alții. Știi ce fac specialiștii atunci când vor să trimită o rachetă în spațiul cosmic? Încep numărătoarea inversă de la numerele mai mari la cele mai mici. 10, 9, 8, 7, 1, 0. De îndată ce ajung la 0, se lansează racheta. Tot astfel și tu. Acum că ai ajuns la 0, te vei lansa și vei zbura la înălțime. Ai învățat la școală fizica? Da, părinte. Așadar, acum este timpul să înveți fizica metafizicii și să cunoști cum se face dezintegrarea duhovnicească a individualistei din tine. Și cum se va face asta, părinte? Când te vei ocupa de persoana ta și te vei cunoaște pe tine însăți, te vei smeri și atunci va avea loc dezintegrarea individualistei din tine. Va ieși energia duhovnicească și vei zbura în spațiu. Numai așa vei putea intra pe traiectoria duhovnicească. Altfel, vei rămâne pe traiectoria lumească. Nu folosește la nimic să cerceteze cineva întreaga lume, dacă nu a cercetat mai întâi lumea sa lăuntrică. Dacă își cunoaște mai întâi lumea sa lăuntrică, adică sinele său, persoana sa, va cunoaște apoi cu ușurință nu numai pământul, ci și spațiul. Când omul își cunoaște propria persoană, atunci automat are loc dezintegrarea propriului individualism și se mișcă pe traiectoria duhovnicească, în afara atracției pământului, în afara atracției lumii. Deși trăiește pe pământ ca un om,
trăiește fără să fie atras de păcat și, în general, de dorințele lumești. Părinte, atunci când, deși te lupți, mândria nu cedează, înseamnă că nu te cunoști cu adevărat pe tine însuți? Da. Nu a avut loc încă dezintegrarea duhovnicească a propriului individualism. Ai înțeles? Adică tot la smerenie ne întoarcem. Sigur că da. Omul care are mândrie nu s-a cunoscut pe sine. Dacă se cunoaște pe sine, mândria va pleca. Totul este să te cunoști pe tine însuți. De aceea lipsește smerenia, pentru că lipsește cunoașterea de sine. Iar când omul se cunoaște pe sine cu smerenie, va fi cinstit de către oameni. Părinte, și dacă există cunoaștere de sine, dar nu există smerenie, atunci înseamnă că nu există intenție bună, lipsește râvna cea bună. Părinte, credeți că am mândrie? Ei, există și puțină mândrie. Cel puțin să avem mândria normală, atât cât prevede legea. Există și mândrie, așa zis, normală? Ascultă. Dacă cineva are anumite înclinații, cunoștințe, daruri, etc., chiar dacă se mândrește puțin, are circumstanțe atenuante. Nu spun că ar fi bună această mândrie, ci că se poate îndreptăți oarecum. Însă unul care nu are nici înclinații, nici cunoștințe, nu este îndreptățit să se mândrească, ci se impune să fie smerit. Dacă se mândrește, este cu desăvârșire pierdut. Vezi, o infirmieră care îi face unui bolnav o injecție cu penicilină și îi scade temperatura, se poate să aibă un gând de mândrie. În timp ce Fleming, cel care a descoperit penicilina și a ajutat atâta lume, câtă smerenie avea. Acesta, după descoperirea penicilinei, a mers în America. Și acolo, în timp ce îl aplaudau ceilalți, aplauda și el. La un moment dat a întrebat: ce se întâmplă? Pe cine aplaudă? Pe tine te aplaudă. Atunci s-a pierdut cu firea. Nu-și dăduse seama pe cine aplaudau. Vreau să spun că acela care a descoperit penicilina nu s-a mândrit. Dar infirmiera care face unui bolnav injecția și îi scade temperatura se mândrește. De aceea Vasile cel Mare spune: lucrul cel mai important este să aibă omul poziție înaltă și cugetare smerită. Acest lucru are mare valoare și este răsplătit de Dumnezeu. Văd smerenia pe care o au unii ofițeri cu grade înalte și mândria pe care o au niște simpli polițiști. Odată a venit la colibă un subofițer de jandarmi cu un ar de superioritate și spunea, sunt sergent de poliție, sunt așa, sunt pe dincolo. Comandant de poliție să fi fost și nu ar fi vorbit astfel. Înfricoșător. Iar alții, cu bogății, cu poziții înalte, cu aptitudini, au o smerenie și o simplitate. Se simt ca și cum nu ar avea nimic. Sunt ofițeri superiori care nu își poartă uniforma ca să nu fie cinstiți. Îmi amintesc de un general care avea multe decorații de război. Când trebuia să meargă la vreo paradă militară, spunea: ce greu mi este să mă încarc acum cu decorații. Iar un altul, care primise un singur galon, își purta mereu uniforma ca să-l arate. Își pusese chiar și o tresă mai groasă, atât cât să nu-l aresteze, căci există regulament care prevede cât de lată trebuie să fie tresa. Sărmanii oameni. Părinte, adică atunci când cineva are o poziție neînsemnată și se mândrește, ce arată prin aceasta? Că este neghiob? Numai odată? De multe ori. Părinte, când fac o greșeală și văd că ceilalți m-ar fi putut opri de la săvârșirea ei, le cer socoteală. Chiar și atunci când vrei să te îndrepți, trebuie să ai pretenții numai de la tine însăți. Dar tu faci ca și copiii mici, care au numai pretenții. Dar oare când voi crește, părinte? Când voi înțelege că am și îndatoriri? Când te vei micșora?
adică atunci când vei cultiva smerenia și dragostea. Părinte, Sfântul Isaac Sirul spune, micșorează-te pe tine întru toate față de toți oamenii. Cum se poate face aceasta? Prin purtarea smerită, într-o familie, într-o mănăstire, etc., atunci când există duh de nevoință pentru cultivarea duhovnicească și se smerește unul față de celălalt, aceasta îi ajută pe toți, precum în biserica primară, unde se făcea spovedanie publică și toți se ajutau între oaltă. Cel care se smerește primește har de la Dumnezeu, iar apoi îi ajută și pe ceilalți. Purtarea smerită niciodată nu-l rănește pe celălalt, fiindcă cel smerit are întotdeauna și dragoste. Părinte, ce anume mă poate ajuta să simt că sunt mai prejos decât toate surorile? Ca să te simți mai prejos decât toate surorile, trebuie să te gândești la nenumăratele daruri pe care Dumnezeu ți le-a dat și pe care tu nu le-ai înmulțit. Să-ți spui în sinea ta, am învățat să bat în toacă, adică am învățat să pălăvrăgesc, dar n-am izbutit încă să-mi înmulțesc talanții. Când omul se vede pe sine mai prejos decât toți, jos de tot, de acolo se ridică sus în cer. Dar noi ce facem? Ne comparăm pe noi înșine cu ceilalți și tragem concluzia că suntem mai presus decât ei. Și decât acela sunt mai bun, spunem noi, și decât celălalt. Eu nu sunt ca și acesta. Însă, din clipa când primim gândul că celălalt este mai prejos decât noi, nu mai putem fi ajutați. Recunoașterea virtuții celuilalt este o dovadă de smerenie? Desigur, atunci când îl ai la evlavie și îl iubești pe cel care are virtutea, aceasta arată că ai smerenie și iubești cu adevărat virtutea. Un semn al sporirii duhovnicești este și acesta: să nu socotești important lucrul bun pe care îl faci, iar cel mai mic bine al celuilalt să-l vezi mult mai mare decât al tău, adică întotdeauna prețuiești ceea ce au alții bun. Atunci, harul lui Dumnezeu se pogoară din belșug. De aceea, cel care crede că ceilalți sunt mai presus decât el, de fapt, este el însuși mai presus decât toți, fiindcă are harul lui Dumnezeu. Toți oamenii au slăbiciuni, au însă și lucruri bune, pe care fie că le-au moștenit de la părinții lor, fie le-au dobândit prin nevoință. Unul 10%, altul 30%, altul 60%, altul 90%. Prin urmare, fiecare dintre noi putem lua ceva bun de la celălalt, spre a ne folosi și spre a folosi. De altfel, acesta este Duhul ortodox. Eu mă folosesc chiar și de la copiii mici, chiar dacă nu o arăt, pentru ca ei să nu se mândrească și să se vateme. Părinte, care este cea mai înaltă lucrare duhovnicească pentru monah? Nu-ți amintești ce i-a răspuns Ava Sisoie acelui monah care i-a spus că mintea lui se află neîncetat la Dumnezeu? Acesta nu este un lucru mare, ci lucru mare este să te ai pe tine mai prejos decât toată zidirea. Cum poate, părinte, cineva să se simtă mai prejos decât toată zidirea? Într-o zi, cercetându-mă pe mine însumi, încercam să găsesc un animal cu care să mă pot compara și am ajuns la scarabeu. Însă, atunci când am observat ce face, am văzut că sunt mai rău decât el. Știi ce face scarabeul? Taie în bucățele bălegarul pe care îl găsește pe drum. Îl face mingiuțe, le rostogolește în afară și astfel curăță drumul. Văzând așadar lucrarea lui, mi-am spus în sinea mea: ești mai rău chiar și decât scarabeul, pentru că acesta, o insectă atât de mică, curăță drumul de gunoi, pe când tu, om făcut de Dumnezeu, cu păcatele tale aduni bălegar în templul lui Dumnezeu. Vreau să spun că, cu cât omul cugetă mai mult la binefacerile lui Dumnezeu și vede că nu se face vrednic de ele, se simte tot mai vinovat și mai rău decât toți oamenii.
mai rău decât toate animalele, mai rău chiar și decât diavolul. Căci își spune în sinea sa: diavolul a păcătuit cu gândul o singură dată, pe când eu păcătuiesc în fiecare zi, atât cu gândul cât și cu simțurile, deci sunt mai rău decât el. Părinte, nu este periculos să cugete cineva că este mai rău decât diavolul? Este periculos numai pentru omul care nu are vitejie duhovnicească și se deznădăjduiește ușor. Unul ca acesta trebuie să-i spună diavolului: oricum aș fi, sunt mai bun decât tine. Prin urmare, nu mă va lăsa Hristos, ci nădăjduiesc că mă va mântui. Însă unul care are vitejie poate spune: diavolul face bine cu lucrarea lui, dar eu ce fac? Părinte, în cartea Părinți Aghioriți ați scris că demonii l-au bătut pe bătrânul Evlogie. Cum de a îngăduit Dumnezeu acest lucru? Cine a mâncat bătaie? Bătrânul Evlogie. Nu, demonii au mâncat bătaie. Și în cazul în care Dumnezeu îngăduie ca un om să-l bată pe un altul, iar acela primește cu smerenie, cel care se schilodește în cele din urmă este acela care bate. Ia spune, diavolul, de ce se teme mai mult? De smerenie, părinte. Iar eu credeam că se teme mai mult de mândrie, fiindcă se simte complexat. Mândru și eu, zice, mândru și el, unde ajungem? Da, măi copile, așa este. De smerenie se teme diavolul. Asta îl schilodește. Diavolul nu poate sta acolo unde există smerenie. Smerenia îl luminează pe om și așa nu se împiedică niciodată în calea sa duhovnicească, ci depășește toate piedicile pe care îi le pune ispititorul. Vă amintiți de Antonie cel Mare, care a văzut cursele diavolului întinse peste tot pământul? Cine poate să scape de ele? A strigat el. Și îndată a auzit o voce spunându-i smerita cugetare. La Sinai, la sihăstria Sfintei Epistimia, unde locuiam, se afla acolo o cazemată, care avea o bisericuță și o chilioară. Deasupra lor se afla muntele, iar în partea de jos un zid înalt de vreo 4-5 metri. Acolo, într-o margine, pusesem un lemn și pe el rindeluiam bucățile de scândură pentru iconițele sculptate pe care le făceam. Într-o zi, pe când rindeluiam acolo, rostind rugăciunea lui Isus, am auzit deodată o voce spunându-mi: poți să te arunci jos peste zid și să nu pățești nimic? Mă întorc și văd o umbră neagră cu un cap mare. Măi, și aghiuț ăsta, zic. Dar eu n-am dat importanță. Însă el continua să stea și nu voia să plece. Poți să te arunci jos și să nu pățești nimic, zicea el. Eu însă mă făceam că nu aud. Timp de un sfert de oră a repetat același lucru. Mare comedie. La un moment dat îi spun: hai, o să arunc o piatră. La aceasta nici Hristos nu s-a gândit, mi-a spus el. Ei, atunci m-am indignat. Hristos era Dumnezeu, îi spun. Nu era un caragios ca mine, care stau și casc gura la tine. Hai, pleacă de aici. Atât i-a fost. Și îndată a dispărut. Diavolul nu poate doborî un suflet acolo unde există smerenie. Cel smerit nu cade, fiindcă pășește pe pământ. Știți ce a pățit bătrânul Avacum când se nevoia în pustia Viglei? Într-o zi, pe când se ruga cu metaniile pe o stâncă, îi apare deodată diavolul ca un înger de lumină. Avacum, îi spune, m-a trimis Dumnezeu să te iau în rai, căci ai devenit deja înger. Vino să zburăm. Dar tu ai aripi, îi spune bătrânul Avacum. Eu însă cum voi zbura? Și părutul înger îi spune: și tu ai aripi, dar nu le vezi. Atunci bătrânul Avacum și-a făcut cruce și a spus: Maica Domnului, cine sunt eu ca să zbor? Părutul înger
s-a transformat într-o capră neagră cu aripi de liliac și a dispărut. Vedeți cum prin smerenie putem pricepe cursele diavolului? Părinte, cum se face că un om se schimbă într-o lună, iar altul se nevoiește ani de zile și tot nu sporește? Voi ce spuneți? Cum de se întâmplă aceasta? Mie îmi spune gândul că, dacă omul se smerește și cere mila lui Dumnezeu, El îl ajută și așa sporește. Așa este. Este nevoie de smerenie. Sporire duhovnicească există acolo unde există și multă smerenie. Toți cei care au găsit calea smeritei cugetări înaintează în viața duhovnicească repede, statornic și fără osteneală. Încă nu am înțeles ce este această putere mare, care este smerenia. În ea stă toată sporirea duhovnicească. Cu cât se smerește cineva, cu atât primește mai mult har de la Dumnezeu și cu atât sporește mai mult. Câtă putere are smerenia și cu toate acestea, oamenii nu o pun în valoare. Părinte, un suflet smerit duce o luptă duhovnicească mai ușoară? Desigur, căci, dacă îl imboldești puțin pe cel smerit, aleargă mult. Ia o bilă și aruncă-o într-o parte și se va rostogoli. Aruncă-o în cealaltă parte și iarăși se va rostogoli. Fiindcă este netedă, ea nu se împiedică de nimic. Părinte, este posibil ca, străduindu-se cineva, să cultive smerenia, să se umilească neîncetat pe sine și astfel să cadă în deznădejde? Nu, căci smerenia adevărată aduce nădejde, iar nu deznădejde. Egoismul aduce deznădejde, fiindcă cel egoist se încrede în el însuși, pe când cel smerit nădăjduiește în mila lui Dumnezeu. Din zdrobirea smereniei crește încet omul duhovnicesc, iar apoi toată viața omului este o mare nevoință, plină de mărinimie. Cu toate acestea, el înaintează mereu cu multă nădejde în Dumnezeu, ci devine deznădăjduit de sinele său, în înțelesul cel bun, adică deznădăjduit, dezamăgit de propriul eu. Un om care nu are o stare duhovnicească bună, simte și el nădejdea în mila lui Dumnezeu? Și de unde știe cineva dacă are stare duhovnicească bună? Un singur lucru poate ști omul, că nu are stare duhovnicească bună. Și să o aibă, tot nu o vede, căci atunci își vede propria păcătoșenie, căci cel care se nevoiește pentru sporirea duhovnicească nu vede niciodată că a sporit, ci își vede numai căderile sale. Părinte, văd că nu-mi place să mă nevoiesc în ascuns. Nu cumva de aceea simt înăuntrul meu un gol? Tu, numai de nebună pentru Hristos nu ești bună. Lucrul acesta cere multă smerenie. Dacă vrei să iubești nevoința în ascuns, citește viața cuvioasei Isidora, ca să cunoști ce galbeni avea Sfânta, ce virtuți avea, și să arunci banii tăi falși, ăia de aramă, iar de acum încolo să aduni galbeni de aur și să-i ascunzi în inima ta și să-i zăvorești bine, ca să nu-i fure aghiuță. Nebunii pentru Hristos nu sunt goi pe dinăuntru, ci revarsă din prea plinul dragostei cu care i-a umplut Dumnezeu. Mari sfinți sunt aceștia. Ei parcă spun neghiobii, dar în realitate dau sfaturi înțelepte, care au foarte multă profunzime. Smerenia lor este foarte mare și nu se socotesc deloc pe ei înșiși. De aceea și Dumnezeu îi învrednicește să cunoască tainele dumnezeiești și să dobândească multe harisme. Părinte, cum de unii farasioți, deși îl vedeau pe Sfântul Arsenie, făcând atâtea minuni, nu-l înțelegeau, ci îl judecau greșit? Sfinții mai mult se nevoiau să-și ascundă bogăția duhovnicească decât să o dobândească. Sfântul Arsenie își ascundea și el virtuțile sub diferite cojoace și era firesc ca oamenii superficiali să nu-l vadă și să-l judece după cojoacele din afară,
adică după ciudățeniile prefăcute pe care le vedeau la el. Adică Sfântul, vrând să fugă de admirația oamenilor, se străduia întotdeauna să le arate opusul fiecăreia dintre virtuțile pe care le avea. Firește, câți aveau virtuți ascunse, înțelegeau ce comoară ascundea Sfântul. Eroii cei smeriți și ascunși ai lui Hristos se arată a fi cei mai înțelepți din lume, căci reușesc să-și păstreze comoara duhovnicească în vistieria lui Dumnezeu. De aceea, să simțim multă bucurie când trăim în ascuns, căci atunci vom vedea fața lui Dumnezeu în viața viitoare, simțind prezența lui lângă noi încă din această viață. Părinte, spuneți-ne ceva înainte de a pleca. Ce să vă spun? V-am spus atâtea. Spuneți-ne ceva, ca să lucrăm până veți veni din nou. Ei, de vreme ce insistați, am să vă spun. Una este virtutea, smerenia. Dar fiindcă nu înțelegeți aceasta, hai să vă spun că este și dragostea. Dar oare cel care are smerenie nu are și dragoste? Părinte, Sfântul Isaac Sirul spune, ceea ce este sarea pentru mâncare este smerenia pentru virtute. Adică, fără smerenie, nu se pot mânca virtuțile. Sfântul vrea să arate cât de necesară este smerenia pentru lucrarea virtuților. Părinte, în alt loc Sfântul Isaac spune că smerenia vine atunci când omul dobândește virtuți. Poate nu ai înțeles bine. Dacă omul nu are smerenie, nicio virtute nu se poate apropia de el. Adică cel care are smerenie are toate virtuțile? Desigur. Cel smerit are toate aromele duhovnicești. Simplitate, blândețe, bunătate, nerăutate, jertfă, ascultare și celelalte. El are toată bogăția duhovnicească, tocmai pentru că are sărăcia duhovnicească. Totodată este evlavios și tăcut și de aceea se înrudește cu cea plină de har, cu născătoarea de Dumnezeu Maria, care avea multă smerenie. Deși avea înăuntrul ei întreg pe Dumnezeu întrupat, ea nu a vorbit deloc, până ce a vorbit Hristos, când a ajuns la vârsta de 30 de ani. La salutul îngerului, ea a răspuns, iată roaba Domnului, fie mie după cuvântul tău. Nu a spus, eu voi deveni Maica Fiului lui Dumnezeu. Maica Domnului, pentru smerenia ei, este cinstită ca a doua învrednicie după Sfânta Treime. Bucură-te, ceea ce ești Dumnezeu după Dumnezeu, a doua după Sfânta Treime, spune Sfântul Andrei Criteanul. Să fie roabă, dar să fie și mireasă a lui Dumnezeu. Să fie fecioară, dar să fie și maică. Să fie făptură a lui Dumnezeu, dar să fie și maică a Făcătorului. Acestea sunt taine mari, mai presus de fire, care nu se pot explica, ci doar se trăiesc. Care icoană a Maicii Domnului vă place mai mult? Mie îmi plac toate icoanele Maicii Domnului. Doar numele, dacă îl văd scris undeva, îl sărut de multe ori cu evlavie, iar inima îmi tresaltă de bucurie. Este înfricoșător când stai să te gândești. Era numai o fetiță când a spus, mărește sufletul meu pe Domnul, că a căutat spre smerenia roabei sale. În câteva cuvinte, atât de multe înțelesuri. Primești mult ajutor dacă te adâncești în aceste cuvinte puține, dar puternice. Dacă le cercetezi, vei iubi smerenia, iar dacă te smerești, îl vei vedea pe Dumnezeu sălășuindu-se înăuntrul tău și făcând din inima ta ieslea Betleemului. Ce virtuți trebuie să aibă omul ca să fie adumbrit de harul lui Dumnezeu? Chiar și singură smerenia este de ajuns. Adeseori unii mă întreabă, de cât timp este nevoie ca să dobândească cineva harul dumnezeiesc? Se poate ca unii să trăiască toată viața lor chipurile duhovnicește
și să facă asceză și toate celelalte, dar să creadă că sunt ceva și de aceea să nu primească harul lui Dumnezeu. Iar alții primesc harul în scurt timp, fiindcă se smeresc. Dacă omul se smerește, se poate ca într-un minut să fie scăldat de harul dumnezeiesc, să devină înger și să se afle în rai. Dar dacă se mândrește, poate deveni într-un minut demon și să ajungă în iad. Adică omul, dacă vrea, poate deveni miel, dar poate deveni și capră. Sărmanele capre, chiar dacă vor, nu pot deveni miei. Însă Dumnezeu i-a dat omului posibilitatea din capră să se facă miel. Este de ajuns doar să vrea. Harul lui Dumnezeu se sălășluiește numai în omul smerit și blând. Doar acolo se odihnește Duhul lui Dumnezeu. Ai văzut ce spune prorocul Isaia? Spre cine voi căuta, fără numai spre cel smerit și blând? Dumnezeu vrea să avem puțină smerenie, ca să ne înrudim cu El, iar apoi toate darurile sale vin cu îmbelșugare unul după altul. Într-un oarecare fel, Dumnezeu îi datorează omului smerit mult har, pe care îl dă în dar, fără ca el să-l ceară. Aceasta este lege duhovnicească. Nu spune Scriptura? Dumnezeu celor mândri le stă împotrivă, iar celor smeriți le dă har? Așa le-a rânduit Dumnezeu. Sunt smerit înseamnă am harul dumnezeiesc. Cel foarte smerit primește mult har de la Dumnezeu, fiindcă este ca un burete care absorbe harul dumnezeiesc. Cel care se pleacă cu smerenie și primește loviturile celorlalți, scapă de propriile umflături, se înfrumusețează duhovnicește ca un înger și astfel poate să intre pe poarta cea strâmtă a raiului. Nimeni nu urcă în cer prin urcușul lumesc, ci prin coborâșul duhovnicesc. Smerenia deschide porțile cerului și vine în om harul lui Dumnezeu, pe când mândria le închide. Părintele Tihon spunea, un om smerit are mai mult har decât mulți oameni la un loc. În fiecare dimineață, Dumnezeu binecuvintează lumea cu o singură mână, dar când vede un om smerit, îl binecuvintează cu amândouă mâinile. Cel mai mare dintre toți este acela care are mai multă smerenie. Toate depind de cugetarea smerită. Când există în om cugetare smerită, atunci se întâlnesc în el în mod firesc pământul și cerul. Oamenii, prin smerenie, au găsit butonul, apasă pe el și urcă la al treilea cer, cu ascensorul duhovnicesc al dragostei. Și mai auzi pe unii spunând, și de ce Dumnezeu vrea să ne smerim? Auzi vorbă. Dar dacă omul nu se smerește, nu încape în rai și nici în această viață nu-și găsește odihnă. Ce a spus Hristos? Învățați de la mine, că sunt blând și smerit cu inima și veți afla odihnă sufletelor voastre. Am rămas impresionat cum un gând smerit face ca harul lui Dumnezeu să acționeze de îndată. A venit odată la colibă o pisică străină. Sărmana, cred că mâncase ceva care i-a făcut rău și cerea ajutor. Se zvârcolea de durere și sărea precum caracatița când este lovită. Mi-era milă că o vedeam în starea asta, dar nu puteam să fac nimic. O însemnam cu semnul Sfintei Cruci, dar nimic. O însemnam din nou, tot nimic. Bre, netrebnicule, mi-am spus atunci în sinea mea, vezi în ce hal ești? De atâția ani ești călugăr și nici o pisică nu poți să ajuți. De îndată ce m-am prihănit pe mine însumi, de unde pisica trăgea să moară, dintr-o dată și-a revenit. A venit lângă mine și a început să-mi lingă picioarele și să facă bucuroasă niște tumbe frumoase. Ce putere are smerenia! De aceea spune, într-o smerenia noastră ne-a pomenit pe noi Domnul. Am observat că un gând smerit îl face pe om să strălucească. Când omul
își ia greșeala în întregime asupra sa, este scăldat de harul lui Dumnezeu. Zilele trecute a venit la colibă un medic cu mulți copii care mi-a spus: „Părinte, sunt foarte mândru și aceasta se face pricină ca și copiii mei să facă neorânduieli.” Și aceasta o spunea în fața copiilor săi și ochii lui erau scăldați în lacrimi, dar chipul îi strălucea. Același lucru l-am observat acum câteva zile și aici. Au venit câteva surori să discutăm. Am discutat diferite lucruri și am fost nevoit să le mustru cu asprime. Una dintre ele nu s-a folosit deloc. Rece a venit, rece a plecat. Spunea cu deamănuntul toate cusururile celorlalți. Vezi, cine nu lucrează asupra lui însuși are această, așa zisă, harismă. Pe cealaltă, atât de mult au mișcat-o cuvintele mele, încât a început să plângă. S-a smerit, dar apoi chipul ei strălucea. Vedeți ce face un gând smerit cu zdrobire de inimă? Toate cusururile dispar îndată. Omul se pune în rânduială și chipul lui strălucește, în timp ce un gând de mândrie sau de hulă îl întunecă. Un gând smerit pe care și-l aduce omul pentru o clipă îi înalță duhovnicește sufletul mai mult decât ani de zile de nevoințe mai presus de fire. Părinte, dacă cineva este mândru și va pune un gând smerit, Dumnezeu îl va ajuta? Dacă va pune un gând smerit, atunci omul nu va mai fi mândru, ci va fi smerit și Dumnezeu îl va ajuta. Omul este schimbător și după gândul pe care îl are, este când mândru, când smerit. Cel mândru, dacă va pune un gând smerit, va primi ajutor, și cel smerit, dacă va primi un gând de mândrie, încetează să fie smerit. Se află cineva într-o stare duhovnicească bună? Dacă se mândrește, îl părăsește harul lui Dumnezeu, iar el va ajunge într-o stare duhovnicească proastă. Se află, de pildă, cineva într-o stare duhovnicească proastă din cauza că a făcut o oarecare greșeală? Dacă își va da seama de greșeala sa și se va pocăi cu sinceritate, vine smerenia și ajunge într-o stare duhovnicească bună, căci smerenia aduce harul lui Dumnezeu. Dar pentru ca smerenia să devină o stare permanentă în om, încât harul lui Dumnezeu să rămână înăuntrul său, este nevoie de lucrare duhovnicească. Părinte, în ce fel se cultivă smerenia? Smerenia se cultivă și cu sârguință, dar și pe gunoiul căderilor. Depinde. Un om mărinimos pune pe seama lui Dumnezeu tot ceea ce face bun. Vede binefacerile lui Dumnezeu cele multe și își dă seama că nu s-a arătat vrednic de ele, se smerește și îl slăvește neîncetat pe Dumnezeu. Și cu cât se smerește și îl slăvește pe Dumnezeu, cu atât se revarsă peste el harul dumnezeiesc. Aceasta este smerirea cea de voie, pe când smerenia pe care o aduc căderile repetate este smerirea cea fără de voie. Firește, smerirea cea de voie are mult mai multă valoare decât cea fără de voie. Ea seamănă cu ogorul care are pământ bun și în care rodesc pomii, fără îngrășământ sau gunoi și ale căror roade sunt gustoase. Smerirea cea fără de voie seamănă cu ogorul care are pământ slab și în care, pentru a da roade, trebuie să-i pui îngrășământ și gunoi. Dar nici atunci roadele lui nu vor fi atât de dulci. Părinte, mă costă mult atunci când din pricina unei comportări urâte de-a mea scad în ochii celorlalți și mă smeresc fără de voie. Prin smerirea cea fără de voie îți achiți puțin și din datoria păcatelor tale. Trebuie însă să începi să te smerești de bună voie. Părinte, am ajuns într-o stare foarte grea. Am gânduri desfrânate
și cad în întristare. Mă tem că niciodată nu o să pot ieși din această stare. Să ai curaj, copila mea cea bună, și Hristos va birui în cele din urmă. Să cânți, din tinerețile mele, vrăjmașul mă ispitește și cu desfătări mă aprinde, dar eu, nădăjduind spre tine, Doamne, îl biruiesc pe el. Antifonul întâi, glasul al optelea. În realitate, nu este de vină prea mult sărmanul trup, ci mândria. Este adevărat că ai multe daruri firești, pe care firește că Dumnezeu ți le-a dat, dar fiindcă ești puțin nepăsătoare și nu bagi de seamă, vrăjmașul găsește prilej să le exploateze și te aruncă în mândrie. Și, în vreme ce ar trebui să-ți speli fața cu lacrimi de bucurie și de recunoștință față de Dumnezeu, tu o speli cu lacrimile amare ale durerii și ale întristării. Ajungem la următoarea concluzie. Dacă nu ne smerim de bunăvoie, ne vom smeri fără de voie. Și aceasta pentru că bunul Dumnezeu ne iubește. Așadar, curaj, copila mea, și Hristos va birui. Că de vă veți întări iarăși veți fi biruiți, căci cu noi este Dumnezeu. Este o vijelie, care însă va trece și mult folos va aduce. Te vei cunoaște mult mai bine, te vei smeri de nevoie și, potrivit legilor duhovnicești, va veni și la tine harul lui Dumnezeu, care mai înainte era împiedicat de mândrie. Încă nu ne-am cunoscut pe noi înșine. Dacă ne vom cunoaște, atunci sufletul nostru se va bucura și va cere cu smerenie mila lui Dumnezeu. Cunoașterea de sine naște smerenia, căci cu cât se cunoaște mai mult omul pe sine, cu atât mai mult se deschid ochii sufletului său și își vede mai limpede slăbiciunea lui cea mare. Își cunoaște starea nefericită și nerecunoștința, precum și marea noblețe și milostivire a lui Dumnezeu. Atunci dobândește zdrobire de inimă, se smerește mult și îl iubește mult pe Dumnezeu. Părinte, se poate să se smerească cineva cu mintea fără să se smerească cu inima? Mai de mult, mănăstirile și casele aveau uși foarte scunde și ca să intre cineva, trebuia să-și plece capul. Dacă nu se pleca, se lovea la cap. În felul ăsta, își pleca puțin grumazul și se învăța minte ca altă dată să fie atent, să nu se mai lovească și să se facă de râs. Cu această pildă vreau să spun că smerirea cu mintea este măsura cea mai de jos, care este necesară pentru ca să n-ajungă cineva să-și spargă capul și astfel să-și piardă reputația. Iată, zilele trecute a venit o maică și mi-a spus: Părinte, mi-a spus stareța că la cântare mă mândresc cu vocea mea și de atunci iau aminte la aceasta și mă străduiesc să cânt mai smerit. Ai înțeles ceea ce ți-a spus stareța? Am întrebat-o eu. E nevoie să-ți dai seama de această neputință a ta și să vrei să scapi de ea, căci dacă strădania ta de a nu te lăuda cu vocea ta este numai una exterioară, doar ca să nu-ți mai facă observație stareța, atunci poți ajunge să te lauzi cu toate ale tale. Părinte, deși pun gânduri smerite înăuntrul meu, în adânc există totuși o prețuire de sine. Cum se împacă acestea? Tu doar aduci gânduri smerite în mintea ta, dar aceste gânduri nu ți ating inima. Dacă ți-ar atinge inima, te-ar schimba lăuntric, în sensul cel bun, și ai fi ca un înger. Smerenia inimii este totul. Ce spune Sfântul Isaac Sirul? Cel cu adevărat smerit nu caută cu mintea sa chipuri de a se smeri, ci este cu adevărat smerit cu inima. Părinte, dacă cineva se smerește singur
și se prihănește pe sine zicând, sunt un neghiob, un om pierdut, etc. Aceasta îl ajută să dobândească smerenie? E ușor să te învinovățești pe tine însăți, dar este foarte greu să accepti învinuirile altora. Poți spune de unul singur, sunt vrenic de plâns, sunt cel mai păcătos, cel mai rău dintre toți, dar să nu poți suporta un cuvânt de la altul. Vezi, când cineva cade singur și se lovește, poate să-l doară, dar nu dă multă importanță. Sau când îl lovește pe unul pe care îl iubește, spune, ei, nu contează. Dar dacă îl zgârie sau îl împinge puțin, unul pe care nu îl simpatizează, atunci să vezi. Va începe să țipe, să se prefacă că îl doare, că nu poate păși. Pe când eram la Sinai, se afla acolo și un mirean, pe nume Evstratie, care, dacă îl strigai domnule Evstratie, îți spunea, Evstratie păcătosul să spui, Evstratie păcătosul. Toți ziceau, cât de smerit este. Într-o dimineață l-a furat somnul și nu a mai coborât la biserică. S-a dus așadar cineva ca să-l trezească, zicând, Evstratie, încă mai dormi? S-au terminat și psalmii utreniei. Nu vii la biserică? Atunci acela a început să țipe. Eu am mai multă evlavie decât tine și ai venit tu ca să-mi spui să cobor la biserică? Făcea ca un nebun. Până acolo a ajuns încât a luat cheia de la ușă, era o cheie din acelea mari, ca să-l lovească, fiindcă s-a simțit jignit. Ceilalți care l-au auzit strigând așa au rămas încremeniți, căci îl aveau drept pildă, socotindu-l foarte smerit, și astfel s-a făcut de râs. Ai văzut? El singur spunea că este păcătos, dar de îndată ce a fost rănit în egoismul său, a devenit ca o fiară. Un altul reparase o biserică în Epir și singur spunea despre sine că nu a făcut nimic deosebit. Dar când i-am spus, nu e chiar nimic, ceva tot ai făcut, știți cum s-a mâniat? Tu ai fi reparat biserica mai bine? M-a întrebat el. Eu mă pricep la construcții, nu sunt tâmplar ca tine. Tatăl meu a avut firmă de construcții. Vreau să spun că e ușor să te arăți smerit, dar aceasta nu înseamnă că în realitate ai smerenie. Părinte, dar care este smerenia autentică? Ai smerenie adevărată când te smerește celălalt, iar tu primești, căci smerenia adevărată este smerenia în faptă, nu cea în cuvinte. Sfântul Cosma, etolianul, i-a întrebat odată pe oamenii care se adunaseră în jurul său. Cine dintre voi nu are mândrie? Eu, răspunde unul. Vino aici, tu, ăla care nu ai mândrie. Taie-ți jumătate din mustață și du-te în piață. Ei, asta nu pot să o fac. I-a răspuns acela. Ei, atunci nu ai smerenie, i-a spus Sfântul. Adică voia să spună că este nevoie de smerenie în faptă. Eu, când ceilalți mă necăjesc, ripostez. Ripostezi pentru că nu ai smerenie. Ai văzut câtă smerenie avea Ava Moise etiopianul? Atunci când l-au făcut preot, arhiepiscopul a vrut să-l încerce și de aceea le-a spus preoților: când Ava Moise va intra în altar, să-l alungați, iar apoi să mergeți în urma lui să auziți ce spune. Așadar, de îndată ce Ava Moise a intrat în altar, l-au alungat spunând: Arapule, ce cauți aici? Au dreptate, și-a spus el. Ce treabă am eu aici, întunecatul? Aceștia sunt îngeri. Nu s-a tulburat și nu s-a supărat. Părinte, se poate ca cineva să fie blând și să nu riposteze când îl ocăresc alții, dar să nu aibă smerenie? Omul smerit este și blând. Aceasta însă nu înseamnă că toți cei blânzi sunt și smeriți. Blândețea trebuie să aibă și smerenie, căci dacă nu are,
Se poate ca din afară să pare cineva blând, dar înăuntrul său să fie plin de mândrie și să spună: ăștia sunt bolnavi la cap, lasă-i să vorbească. Întocmai ca acel monah pe care părinții îl vedeau că nu riposta deloc când îi făceau observații sau îl mustrau, dar cu toate acestea, viața lui în ansamblu nu îi convingea. De aceea, odată l-au întrebat: atunci când te certăm, ce gând pui în mintea ta de nu vorbești? Iar el le-a răspuns: zic în sinea mea, lasă-i în pace, sunt niște proști. Adică îi disprețuia. Părinte, ce m-ar putea ajuta să dobândesc smerenie? Cum poate dobândi smerenie cineva? Atunci când îi se spune o vorbă, el să răspundă cu două? Sau să nu suporte să-i treacă prin față nici măcar o muscă? Binecuvântat-o, când ți se dă prilejul să te smerești, să primești smerirea. În felul acesta se dobândește smerenia. Dacă vrei să te slobozești de patim, leacul care îți trebuie este să te miști cu simplitate, cu smerenie și să primești precum pământul și ploaia și grindina și gunoaiele și scuipările. Smeririle venite din afară, dacă le primești, te ajută să te slobozești foarte repede de omul cel vechi. Eu am nevoie de multă smerenie. Să mergi să cumperi. Sunt mulți oameni care vând smerenie și dau și pe gratis. E de ajuns doar să vrei. Care sunt aceștia, părinte? Sunt oamenii care, atunci când nu au o stare duhovnicească bună, se poartă fără discernământ și ne smeresc pe noi prin comportarea lor. Smerenia nu se cumpără de la băcănie, precum mărfurile. Când spunem, dă-mi Dumnezeul meu smerenie, Dumnezeu nu va lua lopățica și va începe: tu ia 1 kilogram de smerenie, iar tu jumătate de kilogram. Ci va îngădui să vină, de pildă, un om fără discernământ și să se poarte cu noi urât, sau va lua harul său de la altul și va veni acela să ne înjure. În felul acesta vom fi puși la încercare și vom lucra dacă vrem să dobândim smerenia. Noi însă nu ne gândim că Dumnezeu, pentru a ne ajuta, îngăduie ca fratele nostru să se poarte urât și atunci ne supărăm pe aproapele. Și deși cerem de la Dumnezeu smerenie, cu toate acestea nu primim prilejurile pe care El însuși ni le trimite ca să ne smerim, ci ne răzvrătim. În mod normal, ar trebui să fim recunoscători celui care ne smerește, căci El este cel mai mare binefăcător al nostru. Cel care cere în rugăciunea lui smerenie de la Dumnezeu, dar nu primește pe omul care îl trimite Dumnezeu ca să-l smerească, nu știe ce cere. Când eram la mănăstirea Stomiu, era un preot în Conița care mă iubea mult, încă de când eram mirean. Într-o duminică am coborât în Conița ca să particip la Sfânta Liturghie. Biserica era plină de lume. În clipa când am intrat în Sfântul Altar, așa cum obișnuiam, am spus în sinea mea: Dumnezeul meu, bagă-i pe toți acești credincioși în rai și, dacă vrei, pune-mă și pe mine într-un colțișor. Când s-a apropiat momentul împărtășirii, deși acest preot întotdeauna mă împărtășea în altar, s-a întors către mine și mi-a strigat cu putere: ieși din Sfântul Altar și te împărtășește în fața altarului ultimul, fiindcă ești nevrednic. Eu am ieșit afară fără să spun nimic. M-am dus la strană și am început să citesc rânduiala Sfintei Împărtășiri. În timp ce mergeam să mă împărtășesc ultimul, mi-am spus în sinea mea: preotul a fost luminat de Dumnezeu și mi-a descoperit cine sunt. Doamne, Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine, dobitocul! Îndată ce m-am împărtășit, am simțit înăuntrul meu multă dulceață. Când Sfânta Liturghie s-a terminat, preotul s-a apropiat de mine cu multă zdrobire de inimă și mi-a spus: iartă-mă,
Cum de-am făcut aceasta? Nici pe copiii mei, nici pe preoteasă, nici chiar pe mine însumi nu mă puneam înaintea ta. Ce mi-a venit să fac asta? Îmi făcea metanie, îmi cerea iertare, îmi cerca să-mi sărute mâinile. Părintele meu, nu te mâhni, nu ești tu de vină, ci eu. Dumnezeu te-a folosit în acea clipă ca să mă încerce pe mine. Însă preotul nu putea să înțeleagă ce-i spuneam și se pare că până la urmă nu l-am putut convinge. Toate acestea s-au petrecut din pricina rugăciunii pe care o făcusem. Tot așa și voi, când vedeți o soră că se poartă și vorbește urât, să știți că de cele mai multe ori pricina este rugăciunea pe care o faceți. Adică, fiindcă cereți de la Dumnezeu să vă dea smerenie, dragoste, etc., El își retrage puțin harul său de la acea soră și atunci ea vă umilește și vă supără. În felul acesta, vi se dă prilejul să dați examene la smerenie și la dragoste. Dacă vă smeriți, vă veți folosi. Cât despre sora aceea, ea va primi îndoit harul lui Dumnezeu, atât pentru faptul că Dumnezeu și-a retras harul său ca să vă încerce pe voi, cât și pentru faptul că a fost umilită prin greșeala ei și și-a cerut iertare de la Dumnezeu. Așadar, și voi lucrați la smerenie și aceea devine mai bună.